Bă, dai, Spune, o dată. Și mai ce? nu mi-ai induit în capul meu. Uita și de. Nu ne vine un băi. Cacao care uită mereu. Și i-am zis 4 spire, mi-a dat 3, se mi-a dat. Hai, dacă uite, dau... Nu, că nu La un moment sunt 5 ca să facă 4 de la. Am bătat ca porcu! Băga mea și până să-i sputam la ori. Să vă ajut? Sputam la ori. Și mă, vă treaba? Auzi? Uite, Știu, mă, drept. de? S-a îmbătat ca porcul, Victor. Ăsta e ca carosabilul, unii vin, alții să duc, Dracu. și numai poliția pândește. Pândește ca să desfășoare traficul în condiții bune rutiere. De bețivi și de haimanale, ca tine așa. Haimanalile. Asta e plapul anul ăsta. Ninja. Am zis de anul Ninja. De ta ce să lăfăie ăla zi. Acoperișul. Ești că se nu pleacă? Acoperișul. Ce să lăsă în căldură? Ce mașini acoperișul. Mai nu la fac. Păi de ce acum crea? Victore, Nu mă vedeți așa după aia. dar mâncați și mai bine, drept. Că văd că ți s-a urcat dracului, ulei, Mâncăm cârlige de rufe. mergeți să mai dăm într-o tavă? Mâncăm cârlige de rufe. Hai bă, mergeți să mai lovim o tavă? Ăla, îi sputam. Zi, mergeți să mai lovim o tavă? Deci vezi de aici să vede treaba că nu știi bancul cu țara. Da, dar să-mi ia. Că faci o tavă. Hehe, că știu. Că-ți face o țeavă cacao? Păi dacă vrei să-ți fac o țeavă, îți fac, bă, ți-am băiat în cur. Nu, aici dacă pot să văd. Auzi? Ți-am băiat în cur, mă. Mihai, Da, unde ești? duce-mă aici. Bau! Mă duc să mai ajut și pe ăla. Bună ziua! Da, mă, Victore. M-ai vizionat. Hai, negule, fă-o cum trebuie. Ce față de spate aici. Bă, dar pe 62-30 mi se pare că nu s-aude sunetul, bă, la asta. Nu știu la eu dacă s-o auzi. Ce? 60 cadre? Nu s-aude sunetul la înregistrarea asta. Bă, da, da. Ce-ți pui pe Victor? Îl bați până... Faci treabă, păsărică? Te-a încurcat, a? A dat semnal încurcat. Și mi-e și târmă din patru. După ce că tu ești noapte bună? Forever you are. Good night, forever you are. Telefonul de la miezul nopții. Big boss. Hello, San Francisco. What happened to you? Ia zâmbește la cameră cu cacao. Ce frumos e. Pe mine nu mă mai filmați. Sunt 3 megapixeli, că n-are ala să faci la 1. Pe mine nu mă mai filmați. Ăla? Sfârșit frumos. Dar trebuia să filmezi să spună faza cu său. Big boy, de cărămide a ieșit săba aia de la gara de mă. What happened to you? Și cât era cea? Listen to me. Vai tu, English-ule. Nu știu. Dă-mi, bă, d-alea, stije, să un pic aici. Tu vorbești cu engleză? Cum dracule mai zice? Că mai... Hai bă, Auzi, mă, dă-i tije.